În februarie 2010, într-un tomberon dintr-o parcare al unei școli primare, se găsește corpul neînsuflețit al unei femei de 31 de ani. Această femeie era dezbrăcată, nu mai avea păr în cap, era plină de leziuni pe corp și înfășurată cu beculețe de Crăciun. Leziunile de pe corp erau rezultatul a unei torturi care a ținut 36 de ore în continuu și această femeie de 31 de ani avea dizabilități. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Videoclipul de astăzi este extrem de trist, pe lângă treaba asta este și extrem de scârbos, așa că vă rog frumos, puneți măcar aia deoparte, nu se merită. Dacă sunteți slab de îngeri, vă rog foarte mult, deci mi se pare un caz extrem de trist, mi s-a rupt sufletul la el, nu vine să cred cum unii oameni pot fi atât de malefici și știu că vorbim de oameni malefici în fiecare videoclip de pe acest canal, dar videoclipul de astăzi, nu știu, m-a atins foarte tare. Așa că spunând toate astea, lăsați mâncarea aia deoparte, chiar nu se merită. Bine, dar dacă sunteți subscriber aici, poftă bună. Cred că motivul pentru care m-a atins acest caz atât de mult este că vorbim despre o persoană vulnerabilă și mai exact Jennifer Dougherty. Ea s-a născut pe 8 noiembrie 1979 în această casă iubitoare, efectiv avea o mamă și un tată vitreg, două surori care o iubeau foarte mult, era o fată plină de viață și din păcate s-a născut cu o dizabilitate intelectuală care o făcea să aibă o mentalitate mult mai slabă decât restul din jurul ei și era foarte bună la suflet. Singurul ei scop în viață era să-și facă cât mai mulți prieteni și era extrem de naivă, așa că ăsta a fost motivul pentru care a fost supusă bullying-ului foarte mult pe parcursul școlii. Doar că chiar și atunci când era supusă bullying-ului, găsea scuze colegilor care o tratau în felul ăsta, la modul sigur au avut o zi rea și de asta au făcut asta sau pur și simplu nu înțelegea motivele pentru care acești oameni sunt atât de răi cu ea. Ea vedea mereu ce era mai bun în sufletul oamenilor și cu cât a crescut mai mare, cu atât ea voia să ajungă să fie o femeie independentă, să-și facă o familie, să aibă copii pe viitor, să-și găsească un soț minunat și toate lucrurile astea erau cam nerealistice în ochii familiei sale, pentru că ea la vârsta de 30 de ani avea mentalitatea unui copil de 14. Cam asta este perioada în care ea vrea să se mute din casa mamei sale, vrea să devină independentă, vrea să-și găsească un job și deși familia ei știa că îi va fi extrem de greu, o susțineau cu toată puterea lor, o susțineau atât de tare și vedeau că fata asta se chinuie ca să devină independentă. Așa că pentru a se alătura mai bine în societate, Jennifer a noastră s-a alăturat unui clubhouse. O să vă explic cât de bine pot eu ce este acest clubhouse, dar practic este un fel de centru unde oamenii care au probleme să se integreze în societate, oamenii cu dizabilități, oamenii care au probleme mentale, vor să se integreze în societate și acest clubhouse, această instituție ajută acești oameni ca să-și găsească joburi, ca să interacționeze cu alți oameni, să obțină o educație și în mare parte acolo se alăturau toți oamenii care aveau nevoie de ajutor. Ea se ducea aproape zilnic la acest clubhouse ca să interacționeze cu alți oameni și să-și găsească un job ca să poată să se mute din casa mamei sale și familia ei era extrem de speriată să o lase să meargă acolo zilnic, pentru că vorba românului, când ești bun, ești luat de prost. Iar în cazul lui Jennifer, naivitatea nici măcar nu era în ecuație. La acest clubhouse, Jennifer își găsește o prietenă, numele ei este Peggy. Iar Peggy o introduce altor 5 prieteni de-ai ei și se înțeleg superb și deși Jennifer și Peggy sunt două personalități total diferite, vorbesc zilnic la telefon, se înțeleg foarte bine. Acești 6 prieteni, acest grup de oameni, eu nu pot să înțeleg cum se adună 6 oameni să facă niște lucruri atât de teribile. Eu abia pot să strâng 6 oameni să mănânce la aceeași masă într-o zi de sâmbătă. Dar haideți să vi spun pe rând și încerc să explic cât de bine pot eu ca să nu vă încurcați în povestea asta, pentru că fiecare are o poveste separată. Încerc să o simplific, ok? Avem 6 oameni, 6 psihopați și ceva, 6 psihopați. Începem cu Amber și Melvin. Amber și Melvin erau împreună și s-au cunoscut cu câțiva ani în urmă la un centru pentru oameni fără adăpost. Și Amber și Melvin au avut probleme cu poliția de nenumărate ori, au fost arestați pentru diferite crime, iar Melvin la nostru avea și niște probleme la cap după ce a căzut dintr-o mașină în timp ce era în mers. Și da, Amber și Melvin erau împreună și pe lângă treaba asta, Amber mai era și gravidă. Cât Melvin a stat la închisoare, a întâlnit acest bărbat pe nume Ricky. Ricky al nostru, oh my god. Ricky a trecut printr-o copilărie extrem de deranjantă, a fost neglijat încă de când era mic, a fost prin centre de plasament și până la vârsta de 10 ani deja încercase diferite substanțe toxice, avea
avea PTSD, a fost diagnosticat cu 15 probleme mentale și una dintre ele era personalitate multiplă și avea mai exact 7 personalități diferite. Deci Ricky cred că este cel mai deranjat mental dintre toți cei 6. Iar Ricky cu Melvin s-au întâlnit în închisoare și după ce au ieșit, Ricky locuia în acest apartament și el având acest apartament mai locuia cu încă 3, vă zic imediat. Dar practic Ricky având acest apartament, Melvin și Amber căutau un apartament ca să poată să locuiască pentru că Amber are să nască. Ricky i-a invitat să stea la el în apartament. Iar în acest apartament cine mai locuia? Angela. Angela este iubita lui Ricky. Țin să vă spun de pe acum, Angela avea 17 ani, Ricky avea 24. Angela, iubita lui Ricky, avea la fel niște probleme mentale. Efectiv, ea a fost călcată de o mașină și după ce a fost călcată, a trecut prin acest accident, a rămas cu niște probleme la cap care o făceau să aibă extrem de multe probleme cu nervii. Nu putea să-și controleze nervii absolut deloc și având în vedere că vorbim și despre o fată de 17 ani care este un adolescent în punctul ăsta, nervii, un adolescent care este împreună cu un bărbat de 24 de ani care și el la rândul lui are niște probleme, vă dați seama că nu este o situație prea bună. Deci avem așa, sunteți cu mine, sunteți cu mine. Melvin, Amber, iubita lui care este gravidă, Ricky, care are foarte multe probleme, împreună cu iubita lui Angela de 17 ani, care are probleme cu nervii. Toți cei 4 locuiau în acest apartament și în acest apartament mai erau încă 2 persoane, Robert și Peggy. Peggy a noastră, care bineînțeles făcea parte din Clubhouse, nu am putut să găsesc de ce făcea parte Peggy din Clubhouse. De fapt, nu am găsit informații despre ei absolut deloc, pentru că ei, o să vedeți că nu sunt chiar atât de importanți în acest caz, dar erau și ei parte din acest grup de 6 oameni care locuiau în același apartament. Peggy avea 27 de ani, Robert avea 37 de ani și era cel mai în vârstă dintre toți cei 6 și cel care ar trebui să aibă cea mai multă minte în tot acest caz. Dar în același timp e și cel mai prost. Dar da, Peggy mergea la Clubhouse, Jennifer mergea la Clubhouse, s-au întâlnit, s-au împrietenit, au început să vorbească zilnic, Peggy le face cunoștință celorlalți 5 cu Jennifer. Jennifer începe să iasă cu ei, să se ducă pe la ei pe acasă, să se înțeleagă foarte bine și ea era extrem de fericită că are prieteni noi, prieteni care poate să iasă, poate să înțeleagă, prieteni pe care poate să iubească. Acum, haideți să ne ducem în cuplul lui Angela și Ricky. Aparent, astea sunt după spusele lor. Noi nu putem să confirmăm lucrul ăsta și sincer să fiu, eu cred că ei mint de îngheață apele. Dar practic, Angela și Ricky, da? Angela 17 ani, probleme cu nervii, Ricky 24, probleme cu capul. Aparent, Angela l-ar fi auzit pe Ricky cum vorbea la telefon cu Jennifer și Jennifer era amanta lui, iar ei doi se întâlneau în secret să facă dulce dragoste. Deci, practic, Angela era înșelată de Ricky cu noua lor prietenă Jennifer. Și, sincer să fiu, dacă lucrurile astea sunt adevărate, eu nu pot să-mi imaginez că Ricky nu ar fi profitat de fapt de Jennifer. Iar după ce se termină toată această treabă, da, tot acest balamuc, Ricky a spus în tribunal că el de fapt a iubit-o pe Jennifer cu tot sufletul lui. Dar eu nu pot să-mi imaginez că el, dacă chiar ar fi iubit-o, ar fi continuat să facă toate lucrurile astea groaznice. Angela află, bineînțeles, că Ricky o înșală cu Jennifer și îi strânge pe toți cei 6, inclusiv Ricky, și vin cu o mare idee, pun la cale acest plan măreț ca să se răzbune pe Jennifer. Pentru că de unde are Jennifer acest tupeu să se dea la Ricky? Așa că ideea oportună era să o cheme pe Jennifer, să doarmă la ei, să aibă un sleepover, nu știu, să se distreze, să joace jocuri, nu știu, poate să bea ceva. Știți voi cum fac prietenii maturi, adulți, în toată firea, 20-30 de ani. Și țin să vă spun că dintre toți Jennifer era singura care avea o dizabilitate în toată firea. Restul erau efectiv ori cu probleme la cap, ori cu probleme mentale, dar știau ceea ce fac. Erau conștienți de acțiunile pe care aveau să le facă. Ajungem pe 10 februarie 2010. Faptul că lucrul ăsta s-a întâmplat în 2010 mă neliniștește teribil. Țin să vă mai dau un mic disclaimer înainte să încep să vă povestesc toate lucrurile astea. Ce urmează să vă zic este atât de deranjant și scârbos în același timp, dar pentru mine nu este scârbos, pur și simplu mi se rupe sufletul când aud ce au putut să-i facă acestei femei, acestei fete cu un suflet atât de bun și atât de naivă. E teribil. 10 februarie 2010, Jennifer se trezește și îi spune mamei sale că a fost invitată de Peggy, noua ei prietenă, să doarmă acasă la ea, să se distreze, să joace ceva. Știți voi, niște prieteni care o acceptă în sfârșit. Mama ei intră la duș, iar Jennifer nu a mai avut răbdare să o aștepte să iasă de acolo, așa că i-a scris un bilețel, l-a pus pe masă și a ieșit pe ușă. Acest bilețel conținea numărul de telefon al lui Peggy în caz că ea nu răspunde și scria în felul următor: sper să ai o zi minunată la muncă,
te iubesc mult. Și astea erau ultimele lucruri pe care mama ei avea să le audă, să le vadă de la fiica ei Jennifer. Săraca femeie pleacă spre apartamentul lui Peggy și acolo se aflau și ceilalți 5 monștri. Nici bine nu au intrat pe ușă, că deja răzbunarea a început. Primul lucru pe care îl fac toți cei 6 e să o împingă pe Jennifer, să o tragă de păr, să îi ia geanta din mână, să o deschidă, să îi ia telefonul, să îi ia portofelul, să îi scoată banii dinăuntru, după care să toarne apă pe geanta ei. Voi trebuie să înțelegeți că Jennifer nu înțelege ce se întâmplă. Nu înțelege de ce cei 6 prieteni pe care și-a făcut se comportă în felul ăsta cu ea. Trebuie să înțelegeți că toți cei 6 erau implicați în același mod. Toți cei 6 aveau întrunire de familie, așa un mito, întrunire de familie, în care se strângeau toți cei 6 în cerc, Jennifer ori în mijloc, ori într-un colț, și votau ce lucru să-i facă, în ce modalitate o pot tortura pentru următoarele ore. Primele persoane care au vrut să-i facă inițierea erau Amber și Angela și au început să facă un fel de concurs în care au luat în felul următor: o cărjă, o țeavă de la un aspirator, un bidon de sticlă plin cu limonadă de 2 litri și o rangă. Și cu aceste lucruri făceau un concurs cu cine reușește să o bată mai tare pe săraca femeie. După asta se mai făcea o întrunire de familie și s-a decis că Ricky și Melvin trebuie să sară pe pieptul ei de nenumărate ori cu picioarele. Trec câteva ore în care fac aceste întruniri de familie și efectiv reușesc să o lase inconștientă pe această femeie și toate lucrurile astea se întâmplau cât săraca Jennifer îi implora să o lase să plece acasă, să o lase să o sune pe mama ei. Voia în continuu să vorbească cu mama ei, era foarte dor de ea și era foarte, foarte confuză. Următoarele lucruri care au decis la aceste întruniri de familie e să îi testeze limitele umane și să o facă să înghită diferite lichide. Și când zic diferite lichide mă refer, i-au băgat pe gât 1 litru de ulei de bucătărie, detergent de rufe, ojă de unghii și după au trecut de la aceste lucruri care cu siguranță nu pot fi băute în mod normal, au trecut la urină și fecale, mai exact cele ale lui Angela, pentru că ea era cea care voia această răzbunare, nu? Așa că Angela ce a făcut? S-a dus și a făcut nevoile într-o pungă și efectiv i-a băgat această pungă pe gât, i-a băgat conținuturile pungii pe gât, după care a luat și a umplut-o din cap până în picioare. Am uitat să vă zic că au dezbrăcat-o în pielea goală, bineînțeles. A dezbrăcat-o în pielea goală, a luat aceste conținuturi din pungă, efectiv fecale, și le-a împrăștiat pe fața ei, pe corpul ei și au mai lăsat-o să stea câteva ore. Suntem 10 ore în începutul acestor 36 de ore de iad. La un moment dat, Angela și Amber vin cu minunata idee să îi toarne în cap apă, după care să-i toarne fulgi de ovăz și să-i toarne toate condimentele picante pe care le-au găsit în bucătărie. Iar aceste condimente picante, bineînțeles că i-au intrat în ochi și săraca femeie nu mai putea să vadă în punctul ăsta, îi ardeau ochii. Într-un final, Jennifer încearcă să riposteze și în încercarea ei de a scăpa din acest iad, îi dă cu piciorul în burta lui Amber. Și acum țin să vă reamintesc că Amber era gravidă. Așa că lucrul ăsta nu a făcut decât să înrăutățească situația și acum a trebuit să vină cu un nou plan să se răzbune, pentru că acum nu era doar răzbunarea lui Angela, era și răzbunarea lui Amber. Așa că ce a făcut? Era iarnă, bineînțeles, avea o decorațiune de Crăciun și toate cele. A luat aceste luminițe de brad, a legat-o de mâini și de picioare, era dezbrăcată în pielea goală, a început să o ungă pe față cu ojă de unghii, să îl toarne și pe gât, bineînțeles, și a vrut să o denigreze și mai mult și să o tundă cheală. Trebuie să înțelegeți că toate lucrurile astea se întâmplă în timp ce ceilalți 5 stau și râd, se uită, se distrează, mănâncă popcorn, beau ceva alcool. E efectiv un show pentru ei, este un divertisment pentru ei să vadă cum această femeie este chinuită. Este seară în punctul ăsta și poate vă gândiți, păi, fata asta nu a țipat absolut deloc, vecinii nu au auzit nimic. Ba da, vecinii au auzit și au chemat și poliția. Și ce să vedeți, poliția le bate la ușă, moment în care ceilalți o iau pe Jennifer, o duc în pod și îi spun așa: dacă taci, promitem să te lăsăm să pleci după ce pleacă poliția. Iar Jennifer, naivă de fel, acceptă și stă în pod cât poliția intră în casă, se uită în stânga și în dreapta și realizează că nu e nimic acolo ca să se îngrijoreze, așa că îi lasă în pace și pleacă. Era la câțiva pereți distanță ca să fie salvată, era la câțiva metri distanță să fie salvată și Jennifer a tăcut din gură pentru că avea încrederea în promisiunea prietenilor săi. Acum, Amber și-a luat răzbunarea, dar Melvin, care este tatăl copilului, vă dați seama că trebuia să facă și el ceva să se răzbune și cum altcumva decât să o agreseze
Așa că în fața celorlalți 5, așa dezbrăcată, murdară din cap până în picioare de toate lucrurile inimaginabile, fără păr în cap, în punctul ăsta, o ia și profită de corpul ei în fața celorlalți 5. Și sinceră să fiu, o mică întrebare, o mică paranteză. Cum poți tu, Amber, gravidă, cu copilul acestui om, să stai și să te uiți cum denigrează această femeie în fața ta? Cum o a**zează intim? Cum? Cum poți să ai un suflet atât de malefic? După ce a terminat cu ea, s-a uitat în ochii ei și a spus: du-te și fă un duș, că puți. Sunt dezgustat de tine. După ce ai îi spui lucrurile astea. Așa că au dus-o, au lăsat-o să se spele și toată noaptea au continuat să își bată joc de ea. Au trecut 24 de ore, este a doua zi dimineața și Robert cu Peggy care era prietena lui Jennifer, da? Cea care i-a introdus pe toți, sunt lăsați singuri acasă cu Jennifer. Ceilalți 4 pleacă, Robert și Peggy. Trebuie să vă spun că ei nu prea au făcut parte la toate acțiunile astea asupra lui Jennifer. Ei nu prea au stat să o denigreze, nu au stat să o ei doar erau spectatori și ei doar erau la aceste întâlniri de familie în care se decideau ce să facă. Și deși știu că poate ziceți, băi, oamenii ăștia nu au pus mâna pe fata asta, totuși mi se pare la fel de grav să stai să te uiți. Mi se pare, ești complice, 100% ești complice, dar mi se pare la fel de grav să stai într-un colț, să votezi ce să se întâmple cu această femeie, să stai într-un colț și efectiv să stai și să râzi și să te uiți, fără să te gândești o secundă că tot ce se întâmplă aici nu este ok. Dar da, ceilalți 4 pleacă și îl lasă pe Robert și pe Peggy cu Jennifer ca să se asigure că nu pleacă nicăieri. După câteva ore bune, ceilalți se întorc și realizează că această femeie este într-o stare deplorabilă, are o grămadă de leziuni pe corp, este într-o stare teribilă după ce a mâncat, după ce a înghițit toate aceste lichide și și-au cam dat seama că nu pot să o lase să plece în viață din acel apartament. Pentru că, jumate din ei au avut antecedente cu poliția, jumate din ei au fost arestați și vă dați seama că dacă cumva cineva află ce s-a întâmplat în acel apartament, vor ajunge din nou în probleme cu poliția. Și nu vrei să ajungi înapoi în arest, nu? Nu vrei să ajungi înapoi în închisoare. Este teribil ce ai pățit acolo. Așa că după 36 de ore de iad, cei 6 fac din nou o întrunire de familie. Și în această întrunire de familie răsare întrebarea: o lăsăm fără suflare sau o lăsăm să plece acasă? Toți cei 6 de la 17 ani, de la vârsta de 17 ani, până la cel de 37 de ani, Robert, cel care ar trebui să fie cu capul pe umeri, adultul din această situație, toți cei 6 au fost de acord să o lase fără suflare. Unul din ei nu s-a gândit: băi, nu, haide să o lăsăm să plece, hai să venim cu un alt plan. Totuși să o lăsăm în viață. Fiecare pe rând, de la 1 până la 6, au fost de acord să o lase fără suflare. Și cel care a luat inițiativa a fost Ricky, cel care a zis că a iubit-o pe această fată, cel care aparent o înșela pe iubita lui cu această fată. El a fost cu ideea: băi, Melvin, tu te duci în bucătărie, iei o unealtă ascuțită, știți voi la ce mă refer, și îl bagi în piept. Asta e opțiunea, nu? Așa că ce face Melvin? Se duce în bucătărie, ia această unealtă și îi străpunge pieptul de 3 ori. Toate astea că Jennifer implora să fie lăsată să supraviețuiască. După ce i-a provocat aceste răni majore, oamenii mei realizează că încă respiră, încă plânge, încă țipă. Ricky se uită la ceilalți 5 și spune în felul următor: băga mea și picioarele, asta încă respiră, dă încoace. Îl ia din mâna lui Melvin și îi taie încheieturile ca după să-i facă o tăietură dintr-o parte în alta a gâtului. Pe 11 februarie 2010, Jennifer Dougherty a rămas fără suflare după ce a fost torturată timp de 36 de ore de 6 psihopați, 6 monștri, 6 oameni malefici. Și acum ajungem la partea în care m-am enervat. Știți ceva? M-am enervat. Ajungem la partea în care m-am frustrat atât de tare pentru că după ce au lăsat-o fără suflare, este efectiv în cea mai deplorabilă stare ever, Angela vine cu ideea minunată ca să o împodobească ca un brad de Crăciun. Au luat luminițele care au legat-o de mâini și de picioare cu o zi în urmă și au împodobit-o. La modul cel mai serios, au înfășurat aceste luminițe în jurul ei ca pe un brad de Crăciun. Și după a băgat luminițele în priză și au pus-o într-un colț ca să se bucure de bradul de Crăciun. Și problema era că aceste luminițe nu se aprindeau, nu pălpăiau așa cum voia Angela. Așa că Angela a zis: da,
nu pălpăi așa cum vreau eu, luați-o de acolo din colț că nu mă bucur de bradul ăsta de Crăciun, haideți să scăpăm de ea. Și eu mă gândesc, dacă acele beculețe pălpăiau așa cum voia, această mică psihopată de 17 ani, și nu știu de ce mă enervează atât de tare că are 17 ani. Mă enervează că ea este cea mai mică și cea mai plină de nervi dintre toți oamenii ăștia și ea este capul răutăților, ea împreună cu Melvin, Ricky și Amber. Totuși, nu pot să explic. Nu pot să explic de ce mă enervează atât de mult. Și da, întrebarea era, dacă acele beculețe pălpăiau cum voia Angela, cât aveau de gând să o țină pe post de brad de Crăciun? O zi, o săptămână? Am uitat să menționez că înainte să ia viața lui Jennifer, a obligat-o să scrie un bilețel de adio pentru familia ei. Efectiv, au pus-o să scrie un bilețel de adio. Femeia asta nu înțelegea ce se întâmplă. Nu înțelegea de ce scrie acest bilețel de adio. În acest bilețel a scris în felul următor: nu sunt fericită de ceva timp și toată lumea ar fi mai fericită dacă nu aș mai exista. Iubesc pe toată lumea, m-am săturat de viață, la revedere. Bine, zice goodbye, la revedere în română, nu cred, adică știu că are același înțeles, doar că în română la revedere înseamnă să ne revedem, deci are mai mult sens în engleză, nu știu de ce a trebuit să explic treaba asta. Acest bilețel de adio a fost pus în aceeași pungă de gunoi în care corpul neînsuflețit al lui Jennifer a fost pus. După a fost dus la câțiva zeci de metri distanță de acest apartament în această parcare a unei școli primare și pus într-un tomberon. Acest tomberon a fost ridicat în aceeași zi de către gunoieri și ăsta este momentul în care tomberonul era puțin cam prea greu, a căzut pe o parte și săracul om a văzut această femeie care în primul rând nici măcar nu credea că este femeie, a crezut că este un băiețel pentru că nu avea păr în cap și a sunat poliția, bineînțeles că autoritățile s-au grăbit și pentru că afară era extrem de frig, era zăpadă, au trebuit să ia tomberonul cu totul la stația de poliție ca să deschidă această investigație și să realizeze ce se întâmplă. Nu a durat mult până când familia lui Jennifer s-a o dat dispărută și încetul cu încetul s-a descoperit că acel corp îi aparține lui Jennifer și bineînțeles că nu le-a luat absolut deloc mult să afle că cei 6 erau vinovați. Eu nu înțeleg, o mică întrebare, o mică paranteză, cum toți 6 oameni conștienți de ceea ce au făcut s-au gândit, băi, femeia asta scrie un bilețel de adio, îl punem într-o... N-are sens. Îl punem într-o pungă de gunoi împreună cu corpul ei, care are zeci de leziuni pe corp, o tăietură, o plină de fecale, o punem într-un tomberon și erau ferm convinși că oamenii care aveau să o găsească vor crede că Jennifer și-a luat viața singură și că s-a pus singură într-o pungă de gunoi, cu luminițe de Crăciun, plină de... Îmi pare rău, oamenii ăștia sunt cei mai proști oameni de care am auzit în ultima vreme. Cei mai proști, cei mai idioți. Toți cei 6 sunt arestați și trebuie să vă imaginați că este un șoc pentru familia ei, este un șoc pentru sora ei mai mare care ținea atât de mult la Jennifer și am văzut un interviu cu ea, m-am uitat la acest videoclip, o să vă las linkul în descriere, dar practic ea a spus cum în mijlocul nopții a fost sunată de investigator și investigatorul era ceva de genul: am arestat vinovații. Uite aici numele și data lor de naștere și zicea în felul următor: aici este numele, data de naștere, numele, data de naștere. Și efectiv continua și nu se mai oprea. Și sora ei era efectiv uimită de faptul că erau 6 oameni care s-au adunat într-un grup ca să fie cu toții de acord să lase fără suflare această femeie cu dizabilități, această femeie neajutorată. Sunt atâția oameni, o să trebuiască să vă citesc care au fost pedepsele pentru fiecare, dar practic Melvin, Amber și Ricky erau puși pe piedestal, să spunem așa, erau în lumina reflectoarelor pentru că juriul încerca să îi facă să primească pedeapsa cu moartea. Și Angela nu putea primi pedeapsa cu moartea pentru că, ce să vedeți, are 17 ani. Trebuie să ai peste 18 ca să poți să primești pedeapsa cu moartea. Toți cei 6, bineînțeles că la audier s-au întors unul împotriva celuilalt și au început să dea vina unul pe altul. La un moment dat au ajuns să recunoască că toți au fost de acord să facă lucrurile astea, toți aveau întrunirile de familie, toți au participat, în afară de Peggy și Robert, dar totuși erau acolo. Erau acolo în mijlocul la tot ceea ce se întâmpla, deci practic și ei erau vinovați 100%. Ok, îmi susțin părerea, puteți să aveți altă părere, este problema voastră. Dar avem așa: Melvin și Ricky au primit pedeapsa cu moartea și încă și-o așteaptă, încă se află, toți oamenii încă se află în închisoare. Melvin și Ricky, pedeapsa cu moartea. Amber a primit între 40 și 80 de ani în închisoare și da, a ajuns să nască cât era în închisoare și acest nou născut a fost dat către adopție.
Robert și Peggy, ceilalți doi care nu erau atât de importanți, au ajuns să primească și ei o pedeapsă, dar practic ei și-au cerut scuze, au implorat la tribunal să fie iertați, au spus că le era frică de Melvin, de fapt și de drept, de Melvin și de Ricky, și că se simțeau obligați să nu o lase pe Jennifer să plece și să participe la aceste 36 de ore scoase din iad, dar totuși Robert a primit între 30 și 70 de ani, iar Peggy a primit între 35 și 74 de ani. Angela, în schimb, preferata mea, Angela, cea de 17 ani, cea cu problemele cu nervii, cea care în momentul în care a fost în închisoare și își aștepta pedeapsa, a auzit că a fost dată la știri, a auzit că a fost dată la televizor și a început să sară pe pat de entuziasm că a apărut la televizor, a primit, spre fericirea mea, închisoare pe viață, fără dreptul la eliberare condiționată. N-a primit pedapsa cu moartea, dar, v-am mai spus și vă mai spun, închisoare pe viață mi se pare mult mai ok decât pedapsa cu moartea. Pentru că pedapsa cu moartea mori și atât. Rămâi fără suflare și atât. Nu mi se pare că asta este o pedapsă. Mi se pare o pedapsă să suferi pentru tot restul vieții tale în închisoare. M-am entuziasmat degeaba, am uitat că în 2022 a făcut un apel și va avea dreptul la eliberare condiționată în 2070. Zic dreptul, va avea dreptul să facă apel. Nu știm dacă va fi eliberat în 2070. Dar în 2070, dacă stați așa, trebuie să fac niște calcule. Dacă în 2010 avea 17 ani, va avea 77 de ani. Poate nici măcar nu supraviețuiește până la vârsta aia. Cine știe? Dar va avea dreptul la eliberare condiționată la vârsta de 77 de ani și eu sunt mulțumită cu acest lucru. Atât a fost acest caz și cred că s-a văzut cât de afectat am fost de el. De obicei la cazuri râdem, mai facem mișto, mai vorbim de unul de altul. De data asta m-a rănit foarte, foarte tare. Faza este că eu nici măcar n-am auzit de acest caz până ieri. N-am auzit de acest caz până ieri. Mi se pare șocant că nu se vorbește îndeajuns despre acest caz, despre cum oamenii mei au profitat de această femeie. Și nu înțeleg de ce trebuie să aducem în public, să facem faimoși toți criminalii care au ceva aparte. Toți criminalii care ori sunt frumoși, ori sunt faimoși sau victime care aveau faimă. Dacă vine vorba de victime care efectiv au dizabilități, victime care sunt vulnerabile, victime care ar trebui să fie protejate de această planetă, nu se vorbește îndeajuns de mult. Și sunt foarte supărată pe lucrul ăsta. Și o să încerc să vorbesc de cât de multe victime pot eu care au fost vulnerabile și care nu se vorbește îndeajuns de mult. Dar pentru simplu fapt că nu se vorbește îndeajuns de mult, nu pot să găsesc aceste cazuri. Bineînțeles că toată planeta a suferit când a auzit de acest caz și de cum această femeie a sfârșit atât de tragic și înmormântarea ei a fost extrem, extrem de tristă. Tot orașul s-a strâns la această mormântare, chiar dacă o cunoșteau sau nu. Este extrem, extrem de trist ce s-a întâmplat și sunt tare, tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și am stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez enorm, enorm de mult. Îmi pare rău dacă v-am întristat, îmi pare rău dacă v-am dezgustat în vreun fel. E teribil ceea ce se întâmplă. Dar da, nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și ce acolo postăm tot felul de chestii interesante. Nu uitați să lăsați un comentariu la adresa acestui caz. Sunt tare, tare curioasă ce părere aveți de el și dacă credeți că s-au meritat sentințele primite acestor 6 monștri. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe. Când stau și mă gândesc că femeia asta voia pur și simplu doar prieteni, voia să fie înconjurată de oameni care o iubesc, oameni care o apreciază și avea un suflet atât de bun și pe lângă treaba asta era atât de naivă și oamenii ăștia nici nu pot să zic că au profitat de ea și-au expus maleficitatea pe o persoană atât de vulnerabilă, o persoană care ar trebui să fie protejată. Atât. Știu că n-a fost atât de amuzant acest videoclip, nici nu pot să mă uit la voi. Știu că nu mă uit la voi, care nici măcar nu sunteți voi, nu pot să mă uit la cameră că mă apucă plânsul. Știu că n-a fost atât de funny, deși nu încerc să fac videoclipuri neapărat funny. Știu că nu a fost atât de dinamic acest videoclip, dar atât. Nu mai zic nimic. Și sunt foarte răcită, nu știu dacă s-a auzit, îmi pare rău.